Salutare, dragii mei! Am primit foarte multe mesaje de la voi și m-ați întrebat, Toni, care e treaba cu cerceii, cu unghiile vopsite, cu părul vopsit, cu coafurile? Ajung femeile cu unghiile vopsite în rai, cu coafuri, cu părul împletit? Cum e? Cum stă treaba? Că și tu ești predicator și e în vogă acum subiectul ăsta al unghiilor vopsite. Am văzut, apar și la știri toate subiectele astea dezbătute în biserici, coafuri, unghii vopsite, bijuterii, ce mai apare? Mersul la sală. Cum e, Toni? Lămurește-ne și spune-ne, tu ce părere ai? Am urmărit cu atenție acest videoclip și vreau să spun de la început că nu fac acest răspuns ca să judec un om sau o biserică. Cred însă că întrebarea este pusă greșit. Întrebarea nu este: ajunge în rai o femeie care poartă bijuterii sau ajunge în rai o femeie care își vopsește unghiile? Eu nu sunt Dumnezeu să spun cine va fi mântuit. Însă, întrebarea biblică este alta. Îi aduce lucrul acesta slavă lui Dumnezeu? Mă ajută să semăn mai mult cu Hristos? Pentru că scopul vieții creștine nu este să aflăm cât de aproape putem trăi de lume, fără să ne pierdem mântuirea. Scopul este să semănăm tot mai mult cu Domnul nostru Iisus Hristos. Ajung femeile cu unghiile vopsite în rai? Ajung femeile cu părul vopsit în rai? Ajung bărbații și femeile care poartă verighete, ajung în rai? Cum e? Hai să ne uităm la cuvântul lui Dumnezeu și e simplu. 1 Petru, capitolul 3, cu versetul 3 zice așa: frumusețea voastră să nu stea în împodobirea exterioară. Deci zice să nu stea în împodobirea exterioară. Să nu stea, să nu fie baza frumuseții voastre. Aici cred că trebuie să fim foarte atenți. Pastorul spune: nu asta să fie baza frumuseții voastre. Dar aceasta este interpretarea lui. Petru spune: podoaba voastră să nu fie cea de afară, ci omul ascuns al inimii. Petru mută accentul de la împodobirea exterioară la frumusețea caracterului. Iar același lucru îl spune și apostolul Pavel în 1 Timotei, capitolul 2. Doi apostoli, dragii mei, aceeași direcție. Mai puțină preocupare pentru împodobirea exterioară, mai multă preocupare pentru caracter. Da? Adică nu aia să fie baza frumuseții tale. Păi atunci hai să stăm la ușa bisericii și orice femeie care intră cu părul împletit să o dăm afară, că e anatema, că e lepădată. Asta zice apostolul Petru? Nu, categoric nu. Și aici cred că se face o confuzie. Nimeni nu spune că oamenii trebuie dați afară din biserică. Hristos primește oamenii exact așa cum sunt. Dar Hristos nu îi lasă așa cum sunt. El îi transformă. Una este să primești omul cu dragoste, alta este să spui că orice alegere reprezintă idealul pe care Biblia îl prezintă. Poți să nu te vopsești, poți să nu porți cule de aur, poți să nu-ți împletești părul, poți să porți niște zdrențe pe tine, să nu te dai cu parfum niciodată și dacă țipi la bărbatul tău sau țipi la soția ta, degeaba te porți în felul ăsta. Degeaba nu-ți vopsești părul dacă urli la partenerul tău. Degeaba te porți în cel mai pios mod posibil, exterior vorbind, dacă ești hain la suflet. Sunt complet de acord. Poți să nu poți nicio bijuterie și să ai o inimă rea. Dar Biblia nu ne spune să alegem între caracter și sfințenie. Le cere pe amândouă, dragii mei. Apostolul Pavel spune: fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți orice altceva, să faceți totul pentru slava lui Dumnezeu. Observați? Nu întreabă: este păcat sau este permis sau care este punctul în care pot să pierd mântuirea, ci întreabă: îi aduce slavă lui Dumnezeu? Și mai spune: proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în duhul vostru, care sunt ale lui Dumnezeu. Aceasta este întrebarea pe care vreau să mi-o pun în fiecare alegere a vieții mele. Biblia nu interzice nicăieri parfumul și deodorantul, nu interzice nicăieri haina frumoasă de lux, nu interzice nicăieri. Este adevărat, Biblia nu spune textual să nu-ți vopsești unghiile, dar nu enumeră nici fiecare lucru contextual care a apărut de acum 2000 de ani. În schimb,
ne dă principii, modestie, cumpătare, sfințenie și chemarea de a nu ne conforma spiritului lumii acesteia. De aceea, dragii mei, întrebarea nu este: există un verset care vorbește exact despre acest lucru, ca să pot să-l fac sau să nu-l fac? Întrebarea este: în alegerea aceasta, caut să-i aduc slavă lui Dumnezeu sau să atrag atenția asupra mea? Și acum vreau să vă spun ceva foarte personal. Eu nu am crescut în biserică. Am venit la Dumnezeu din lume. Și sincer, nu m-a atras faptul că am găsit oameni care semănau cu lumea. M-a atras faptul că am găsit oameni diferiți. Am văzut modestie, am văzut simplitate, am văzut oameni care trăiau cu dorința sinceră de a-L onora pe Hristos în toate aspectele vieții. Și tocmai această dorință m-a făcut să mă întreb: ce are Dumnezeul acestor oameni atât de diferit? Așa am început și eu să-L caut pe Hristos. Pentru că am văzut oameni care erau total diferiți. Dacă aș fi găsit aceleași valori pe care le vedeam în lume, probabil că nu mi-aș fi pus niciodată întrebări. Dar am văzut oameni care trăiau pentru slava lui Dumnezeu mai mult decât pentru propria imagine. Și asta mi-a schimbat viața. De aceea, eu nu mă întreb care este limita până la care pot merge și totuși să merg în cer. Eu mă întreb altceva. Doamne, alegerea aceasta îți aduce ție slavă? Pentru că mântuirea nu înseamnă doar să ajung într-o zi în cer. Mântuirea înseamnă ca Hristos să înceapă să se vadă în mine încă de aici, de pe pământul acesta. Dumnezeu să ne ajute și pe tine și pe mine. Să nu căutăm limita lucrurilor permise, ci să-L iubim atât de mult pe Hristos, încât în fiecare alegere să ne întrebăm: Doamne, îți aduce aceasta slavă? Pentru că adevărata sfințenie nu întreabă ce am voie, ci întreabă ce îl onorează cel mai mult pe Dumnezeu. Dragii mei, vă doresc o zi binecuvântată și fie ca alegerile noastre să nu fie pentru a ne aduce slavă nouă, să nu fie pentru plăcerile noastre, pentru gusturile noastre, pentru dorințele noastre, ci să fie pentru slava și dorințele lui Dumnezeu. Fiți binecuvântați!